Bine vă regăsesc, prieteni. Sunt Daniel Dobrică și vă salut din nou de pe faleza Begării. Pentru astăzi am să vă propun o poezie care se numește Temporis non linearibus. Este o poezie despre vară, despre dragoste și este o poezie și despre fizică cuantică. Despre acel moment când ești îndrăgostit și când timpul dispare și tot ce rămâne este coexistența în același moment a trecutului, prezentului și a viitorului. Sper să vă placă poezia și să am din partea noastră reacții cât mai multe. Abia aștept să ne revedem cu o nouă poezie, dar până atunci și nu numai până atunci, întotdeauna să aveți grijă de voi, să fiți sănătoși, să fiți iubiți și să vă faceți timp pentru poezie. La revedere! De pe volumul de versuri Albastru Amar, poezia Temporis non linearibus. Prin lanuri aurii mă poartă gândul, zburând spre un soare blond cu visul meu. Stau nemișcat și secole de-a rândul, într-o secundă, trec instantaneu. Prin lanuri aurii spre o zare blondă, în nu știu care orizont senin, te-am regăsit și ca un gest de frondă, am să mai stau aici, numai puțin. Și n-am să plec decât când e momentul să mi se încline în față niște zei, apoi să mut în viitor prezentul și să te iau cu mine dacă vrei. Prin lanuri coapte, la sfârșit de vară, captiv între nonsens și adevăr, îmi voi trăi secunda milenară ca fluture, dormind la tine în păr.